ziua tuturor, bine ați venit! Mă bucur că sunteți alături de noi. Sunt Diana Andone, directorul Centrului de e-learning din Universitatea Politehnică din Timișoara, centru care se ocupă în special de educația digitală și de campusul virtual al Universității Politehnică din Timișoara, care va fi punctul central al educației online și chiar și pentru studenții care vor face activități fizice, va fi punctul de activități de suport și de integrare. De aceea considerăm că este foarte util să aveți cât mai multe informații și cât mai multe date atât despre campusul virtual, cât și despre modul de a lucra cu diverse unelte IT și software care vă sunt puse la dispoziție de către Politehnică. În primul rând, câteva reguli, care aceste reguli să știți că vor fi valabile întotdeauna, în toate întâlnirile care le veți avea, cursuri, seminar, activități practice, laborator, pentru de-a lungul timpului în Politehnică ca și student. Prima este că vă rugăm să vă redenumiți, să vă apăreți cu numele fiecare dintre voi, cu numele lui. Asta se face destul de simplu, să vă și arătăm puțin mai încolo, dar dacă mergeți în această fereastră Zoom, veți vedea că aveți trei butoane, de fapt, cred că jos. Unul dintre ele este de chat, unul de Q&A și unul de participanți. În cel de participanți, dacă faceți click pe el, se va deschide o listă de participanți unde puteți să vedeți și lista de paneliști și cea de participanți. Și dacă mergeți în dreptul numelui vostru sau acolo unde vă apare în paranteză mi, adică sunt eu, și faceți click pe more, are să vă apară că puteți să vă redenumiți, să scrieți rename. Da? Și puteți să vă scrieți numele, fiindcă aceste întâlniri sunt înregistrate, sunt parte din pregătirea voastră, sunt parte din activitatea care a început de astăzi în Politehnică, avem nevoie să avem o listă de prezență. Și în acest mod putem să realizăm această listă de prezență. Deci vă rugăm pe fiecare dintre voi să vă scrieți prezența. Ar trebui să aveți, sunteți pe modul webinar, da? Dar și atunci ar trebui să puteți să vedeți că sunteți, care sunt participanții. Să vă puteți redenumi fiecare, nu? Puteți? Putem să-i vedeți, nu aveți acces, dar chat, raise hand and Q&A, probabil că ceva s-a modificat. Uitați, un coleg vă spune că dacă dați la audio setting și de acolo vă duceți la profile, de acolo puteți. Este un tip de webinar nou cu 1000 de participanți pe care doar recent l-am achiziționat. Pe telefon sigur nu, da, deci pe telefon nu merge. Într-adevăr, asta este doar pentru platforma pe desktop. Tot ceea ce eu vă spun, să știți că merge pe desktop, nu merge pe mobil. Deci, de pe mobil nu funcționează foarte multe dintre ele. Și pe PC nu merge. Bun, oricum, dacă nu, să vă rog aici în chat, asta e prima regulă, să vă scrieți numele corect la toată lumea. Adică să vă scrieți numele și noi o să salvăm acest chat și atunci ne va rămâne. Puteți să scrieți numele și de la ce facultate sau ce specializare sunteți. Asta e primul lucru. După aceea aveți Q&A, unde deja văd că știți și ați început să puneți întrebări, unde o să vă rog să puneți întrebări, fiindcă suntem mai mulți care suntem participanți aici între doi, cum îi zice, mai multe persoane care sunt din echipa de la CEL și care pot să vă ajute și să vă răspundă la întrebări. Și am să încep în curând cu el. Uitați-l pe colegul meu, Silviu Umbert, și o să mai apară și alții, probabil, în curând. Și o să începem cu începutul, ca să zicem așa. Primul pas de care aveți nevoie și care vă este foarte util este să aveți acces, în primul rând, la adresa de e-mail de UPT, adresa de e-mail care este prenume.nume, coadă de maimuță, student.upt.ro.
Bănuiesc că toți cei aici prezenți în principiu au acces la această adresă de e-mail, ceea ce ne va permis și accesul în campusul virtual și accesul la toate activitățile. Da? Dacă nu aveți acces la această adresă de e-mail, sau știți colegi care nu au primit-o sau care nu pot să o acceseze și să-și reseteze parola sau ceva de genul acesta, trebuie să solicitați acest lucru de la secretariatul facultății. În principiu, pe site-urile facultăților apare deja această informație, ce trebuie făcut ca să puteți să primiți adresa de e-mail de student@upt.ro. Așa cum ați văzut în deschiderea de astăzi și n-am să mai reiau, această adresă de e-mail vă permite accesul la mai multe lucruri. În primul rând, aveți o adresă de e-mail de UPT care certifică că sunteți student al acestei universități și aveți acces la, să zicem, foarte multe alte resurse. În primul și în primul rând este aplicația Office 365 la care aveți acces și tot, și o să vă arăt în curând direct din campusul virtual care sunt acestea. Al doilea acces de care aveți nevoie este cel din campusul virtual, dar din motive de securitate, în primul rând, datele de conectare nu sunt aceleași. După cum ați văzut deja cei care sunteți aici, mă gândesc, trebuie să fi primit deja toată lumea prin e-mail, pe adresa de e-mail de student.upt.ro, un username și o parolă pe care ați fost obligați la prima logare să o schimbați, așa cum a trebuit și să acceptați politicile de confidențialitate a datelor care sunt practicate de către Universitatea Politehnică din Timișoara și mai ales de campusul virtual și pe care trebuie să le acceptați la prima logare în campusul virtual. Ăsta este primul lucru pe care trebuie să-l faceți, ca să zic așa, prima condiție este cea de acces. Am să încep mai întâi să vă arăt unde găsiți informații și tot, și după aceea și colegii mei o să vă mai arate câteva lucruri. Am planificat pentru aceste sesiuni de training, două sesiuni de training, cea de astăzi, fiecare dintre ele în principiu de o oră jumate, fiindcă mai mult de atât este mult prea mult. Ca să putem să gestionăm toate întrebările pe care le-ți avea și tot, o să încerc să răspund la ele puțin mai încolo, mai întâi vă arăt câteva lucruri și după o să mai iau din întrebările care văd că deja încep să curgă. Colegii mei, dacă pot, o să și răspund în scris la ele. În al doilea rând, astăzi webinarul va fi în special despre campusul virtual și cum să folosiți inclusiv Zoom și pentru ca și cursuri și partea de UPT, dar va fi celălalt de mâine, va fi cumva mai mult axat pe partea de competențe digitale, de câteva unelte de cum să puteți urmați cursuri online chiar de la alte universități, cum puteți să creați conținut, cum puteți să faceți niște laboratoare și câteva informații despre plagiarism și ce nu aveți voie să faceți așa minim, în Politehnic există un ghid de etică destul de mare pe care sunteți, așa cum ați aflat probabil deja astăzi din deschiderile de la facultăți, obligați să-l citiți, fiindcă atât regulamentul cât și ghidul de etică și toate trebuie să le știți și să le stăpâniți foarte bine ca să vă știți și drepturile, dar și obligațiile. Bun, și acum am să dau mai întâi share screen, ca să vă arăt direct în online. Bun. Deci primul pas sunt câteva resurse la care aveți acces și care sunt în afara, să zicem, zonei de protejată de parole, deci pe care le puteți accesa la liber și care sunt în special, se vede bine, nu vreau să știu dacă trebuie să măresc puțin mai mare sau nu, spuneți și voi care vă rog frumos. Să fac mai mare un pic. Ar fi bine dacă ai putea să faci wide.
cred că pot să fac acum wide în modul ăsta, dar o să încerc să... Ok, așa e un pic mai bine, e mai mare font. Așa. E mai bine așa? Da. Na bun. Mersi. Bun. În condițiile, să zicem, în care la ora actuală sunt foarte multe informații care vă vin de pe site-ul facultății, de peste tot, toate aceste link-uri le veți găsi și în campusul virtual, dar important e să le știți. Există un link care se numește Educație Digitală pe site-ul e-learning.upt.ro, unde veți putea găsi mai multe informații. Primul este, sunt informațiile legate de campusul virtual, unde sunt foarte multe tutoriale, care sunt tutoriale la liber. Deci nu trebuie să fii logat în campusul virtual ca să poți să vezi tutorialul și să accesezi acele tutoriale și acele date, ceea ce este destul de important în momentul în care, să zicem, nu poți să accesezi campusul virtual sau ai anumite parole. De exemplu, cum am pus eu aici un exemplu, cum îți schimbi parola din cont sau cum vei putea face acest lucru în alte condiții. Pe lângă toată această parte de pe educație digitală, mai există încă câteva, să zicem, resurse pe care le aveți la dispoziție. Unul dintre ele se referă la tehnici de dezvoltare de educație digitală. Mai puțin că merge ceva mai încet. În care veți putea găsi... un ghid de resurse și de metode de educație digitală în care sunt foarte multe informații despre partea de politici, de avantaje și de mode de rulare a activității în campusul virtual și nu numai la modul general în politică. Alt loc unde puteți să mai găsiți destul de multe informații foarte utile este în această zonă care se numește Open și în care pe lângă evenimente și workshop-uri unde veți găsi foarte multe feature și înregistrări de la diverse prezentări și webinarii, inclusiv de la webinarele împreună online pe care le ținem în fiecare săptămână de miercuri și la care vă invităm să participați în această miercuri la ora 16, vor fi reprezentanții studenților din toate cele patru universități din Timișoara care vor vorbi despre cazare, despre burse, despre drepturile studenților în această perioadă. Aici puteți să mai găsiți ceea ce noi numim la modul generic resurse educaționale deschise, fiindcă asta este terminologia de specialitate, în care, de exemplu, v-am pregătit ceva ce deja ați găsit ca și link integrat și în campusul virtual, o structură tehnică minimă care este indicată mai ales pentru partea de activități în online. Ați găsit și chestionarul, linkul către chestionar pe la care vă mulțumim celor care ați răspuns. Mai aveți încă posibilitatea până la sfârșitul acestei săptămâni să răspundeți la acest chestionar și chiar vă rugăm să răspundeți, fiindcă atât noi cât și facultățile ținem cont de răspunsurile dumneavoastră în a putea să încercăm să adaptăm cât putem de mult din structura educațională pentru voi și pentru nevoile efectiv pe care le aveți în acest moment. Și mai aveți, de asemenea, diverse alte resurse pentru educația online, în care veți găsi constant modificat și updatat foarte multe informații, link-uri, resurse care sunt realizate în această zonă de educație online din întreaga lume, inclusiv platformele despre care vom vorbi și mâine, și despre tehnici, despre câteva dintre uneltele cele mai bune care se folosesc în educație și care multe dintre ele sunt gratuite sau sunt freemium, adică sunt parțial gratuite pentru o utilizare minimă sau medie, cât și tot felul de alte unelte care sunt la dispoziție pentru, să zicem, cum am zis, utilizarea online sau uneltele care vin din pachetul Microsoft Office, etc. Da? Deci acestea sunt resursele pe care le aveți la dispoziție și pe care le găsiți și în zona de curs.
Toți studenții din anul 1 sunt înrolați într-un curs care se numește Student 1 at Facultate. Da, acum vi-l arăt pe cel general, toată această informație se găsește și în cursul dumneavoastră Student 1 la Facultate, care este cursul de informare sau de inducție, cum îi mai spunem noi, în care găsiți informațiile despre tot ceea ce, să zicem, se consideră că ar fi util să știți în această primă săptămână de școală în Universitatea Politehnică din Timișoara. Aici au fost și informațiile despre deschiderea de an universitar și tot aici va veni integrată și, cum să zic, înregistrarea, sau mă rog, link-ul către înregistrarea video de la deschiderea de astăzi, ca să puteți să o vizualizați din nou. Aici sunt informațiile despre procedurile care vă rugăm chiar să le citiți, cum se vor desfășura activitățile didactice în online și care cred că deja v-au fost prezentate de către facultăți și la alte urmează constant să vă fie prezentată. Care este structura anului universitar, adică când aveți educație și când veți avea vacanțe, ca să știți să vi le planificați de pe acum, metodologia și cu regulile de desfășurare activităților în mediul online, este o prezentare a Universității Politehnică, mă rog, tot felul de alte informații suplimentare, iar aici este prezentarea care ați văzut azi dimineață, prezentată de doamna prorector Alina Dumitrel, legată de deschiderea anului universitar. Urmează întotdeauna după aceea o zonă numită educație, unde pentru fiecare facultate sunt puse informațiile separate. Fiecare facultate aici și-a pus informațiile care sunt specifice facultății. Urmează apoi partea aceasta de informații despre campusul virtual și educație digitală. Primul link dintre ele conține exact link-urile despre care vă spuneam eu, deci unde este partea de tutoriale și unde găsiți partea aceasta de competențe, resurse digitale, de la educație digitală, de zona de open, exact ce v-am arătat eu mai înainte, care vă sunt foarte utile, nu numai acum, și care tot timpul vor fi îmbunătățite și adăugate cât mai multe informații și cât mai multe date. Aveți de asemenea acces la chestionar și de aici, chestionarul de experiență voastră digitală, pentru a ști cum să vă facem partea de informații și cum să vă ajutăm să fie mult mai bine în această zonă. După aceea există structura tehnică care v-am arătat-o. Și după aceea urmează partea aceasta de parolă și de cont pentru e-mailul de UPT. O să-l deschid pe acesta primul, care este instrucțiunile pentru resetarea parolei contului de e-mail de UPT, deci nu a contului de, să zicem, de UPT de tip campus virtual, pentru aceea am să vă arăt un alt mod. Sunt două aplicații foarte diferite, fiindcă una este de e-mail, este gestionată de Microsoft, cealaltă este o platformă educațională bazată pe Moodle, de tip open source, pentru că sunteți mulți de la calculatoare și de la ETC, ne credem puternic în software-ul liber și deschis și care este puternic personalizată pentru Politehnică de către echipa centrului de e-learning. Și aici puteți să găsiți informațiile cum să puteți să vă resetați parola contului. De asemenea, aici găsiți instrucțiunile de instalare ale Office 365, fiindcă odată cu posibilitatea de a deveni student în Universitatea Politehnică din Timișoara, primiți și o licență pe care puteți să o instalați pe calculatorul vostru personal de pachet de Office 365 și de asemenea primiți și o licență de Windows. Problema cu licența de Windows în acest moment este că ea nu poate fi activată decât sub adresele de IP de Politehnică. Adică ar trebui să puteți să veniți cu calculatorul sau cu laptopul la Politehnică ca să poată să fie activat, să vă conectați fie din Politehnică, fie undeva în campus unde există rețea Wi-Fi a Politehnicii, sau este ceea ce se numește EduRoam, deci o să vă explice colegii mei eventual despre aceasta. Ca să vă puteți conecta și să vă puteți activa partea de Windows. Dar programul Office 365, care conține PowerPoint, Word, Excel, care vă sunt utile, cât și Outlook pentru a gestiona ceva mai profesionist adresele de e-mail și de a nu trebui să vă duceți tot timpul într-o interfață web, într-un browser,
cum este acum Google Chrome, de exemplu, cât și foarte important unealta Teams, care o să vă arate colegul meu, Silviu sau Mugu, cât și partea de, care este dedicată pentru anumite cazuri, mai ales pentru laboratoare și pentru lucrurile în grupuri mai mici, de întâlniri online, cât și posibilitatea de a folosi alte unelte link, care este o variantă profesionistă, să zicem, al Skype, pe care probabil că știți așa pentru comunicare la distanță, un sistem de videoconferință care a fost lansat de mult și care a fost achiziționat de către Microsoft. Deci toate acestea le puteți găsi și aveți toate informațiile aici în, în zona de campus virtual, în aceste două părți. Eu am să mă opresc un pic aici, am să dau cuvântul lui Silviu sau lui Vlad, scuze, lui Mugur, ca să vadă despre Microsoft Teams și între timp am să iau câteva din întrebările care sunt puse aici și după aceea voi continua cu partea de campus virtual. Unde sunt înregistrările sesiunilor online? Da, a fost bine linkul ăsta, sunt tutorialele și înregistrările din sesiunile înainte. În principiu aici va fi și această înregistrare, dar ea va fi publică și în cursul acesta de inducție, a partea de deschidere și ea tot așa, dar probabil că doar de mâine începând, pentru că sunt foarte multe ore de înregistrare online care există și care trebuie să le avem. Încep la psihologia educației. Aveți, a pus un coleg foarte bine link-ul, puteți, o să aveți o sesiune miercuri de prezentare a tuturor părților acestora de orientare în carieră, deci miercuri de la ora 2 veți avea un webinar care este dedicat tuturor și în care și partea de orientare în carieră și de consiliere, acolo veți avea și informațiile despre partea de modulul special de pedagogie pe care îl puteți face gratuit încă, fiindcă sunteți studenții politehnicii și multe alte. Deci mai sunt sesiuni de training, veți mai avea încă o sesiune de pregătire și de informare legată de biblioteca UPT și cum veți putea găsi informații despre biblioteca UPT. Ok. Codul pentru bursă, nu știu, asta este pentru fiecare facultate, trebuie să contactați facultatea. Noi suntem un departament independent de orice facultate, deci pentru burse și pentru grupe și pentru tot felul de alte întrebări din acestea, trebuie să contactați secretariatul facultății sau decanul de an. Vi s-a alocat un decan de an și puteți să-i puneți direct lui întrebări. Dacă sunteți în campusul virtual, găsiți acolo, o să vă arăt eu astăzi, o funcție de mesaj direct și puteți să-i publicați acest lucru, să-i transmiteți. Chestionarul de limbi străine la fel, orele de sport online. Nu există o modalitate clară pentru desfășurarea orelor de sport care se face pe anumite grupe, pe anumite părți, inclusiv pentru studenții din anul trecut care nu au încheiat activitatea de sport, tot așa. Deci informațiile astea sunt pe site-ul facultății în fiecare caz și vom încerca să le punem și pe partea de curs de inducție, dar sunt separate pentru fiecare facultate. Sunt facultăți, 4 facultăți în Politehnică care au început cu anul întâi, acum 5 săptămâni de activitate online, față în față, restul sunt online și după aceea vor veni și rândul celor care sunt online după 5 săptămâni, probabil să desfășoare anumite activități față în față și atunci probabil că veți avea mai multe informații despre orele de sport. Pachetul de Office vine și cu acel 1 TB de spațiu de stocare pe OneDrive, da? O să vă zică și colegul meu, Silviu, ceva mai mult și Mugur despre asta. Când vom putea să completăm chestionarul legat așa, dar mai mă uit așa să... Dacă aveți oricare suprapun cu psihologie educație, nu avem soluție. S-ar putea să vi se mai suprapună ore de-a lungul vieții de student, mai ales când luați opționale sau așa ceva, să vă mai întâmpla acest lucru. Trebuie să discutați direct cu cadrul didactic și să vedeți cum puteți să mergeți cu o altă grupă, dacă se poate, deci acolo unde există mai multe grupe la anumite discipline, pentru că
disciplinele, mai ales din, să zicem așa, din educația normală, nu din opționale, sunt cu grupe mult mai multe, că sunt ani mari și sunteți împărțiți în grupe. Și atunci puteți să solicitați cadrului didactic să vă permită schimbarea oratului, încât personala dumneavoastră, la modul general, încât să puteți să participați cu altă grupă la activitatea acelui laborator sau nu știu ceva, ca să puteți urmări și cursurile de opționale. Nu puteți intra cu e-mailul, nici nu trebuie să intrați cu e-mailul. Acolo, da, v-a răspuns între colegii mei. Userul este prenume.nume, fără partea de student upt.ro, pentru că studenții care sunt deja studenții politehnici ne-au tot ne-au scris și numai chestionarele care noi le rulăm cu ei am ascultat. Sunt prea multe date de introdus odată, mai ales de pe telefonul mobil, ca să puteți să le gestionați ușor și să puteți să, să zicem, să vedeți exact cum este campusul virtual pe telefon mobil. Dar puteam am văzut niște mesaje, să aveți probleme cu aplicația de campusul virtual, aplicația dedicată de campus virtual de pe mobil, mai ales cea din iOS, față de și probabil că și cu cea din Play în anumite cazuri, pentru că noi am modificat campusul virtual puternic săptămâna trecută, s-a instalat o nouă versiune, suntem la ultima versiune și a fost puternic personalizată și nu s-au produs complet toate modificările și în aplicația mobilă, mai stat o săptămână, două, măcar cel puțin până când puteți să folosiți și aplicația mobilă în condiții optime. Să văd ce alte întrebări mai sunt, ca să mai răspund la ele. Însă mail-urile, tot pe mail-ul dumneavoastră le primiți, s-ar putea să vă arăt cum puteți să vă schimbați adresa de e-mail direct în campusul virtual pentru toată lumea și o să vedeți acest lucru. Cum am zis, chestiile legate de cămin și de marcă și de grupe și de alegeri de disciplină și de opționale, etc. Ca să puteți să, cum să zic eu, să vă modificați structura, nu știu, de ore aia direct cu secretariatul sau cu cadrul didactic. Noi nu putem, din păcate, să vă ajutăm la absolut nimica dintre acestea. Și o să vă arăt cum se poate schimba partea de informații. Silviu, dacă te rog frumos un pe scurt despre Teams și despre OneDrive pentru studenți. Mulțumesc! Așa, cred că mă auziți acum. Bună ziua tuturor! Și îmi pare bine să vă cunosc. Câte ceva despre pachetul Office 365 la care aveți acces, bineînțeles, pe perioada pe care sunteți, în care sunteți studenți ai Universității Politehnică, la licență, la master ulterior, dacă doriți să rămâneți și la doctorat, o să aveți o adresă de e-mail de tip prenume.nume@student.upt.ro și cu acea adresă de e-mail, de fapt, veți avea acces și vă veți putea loga în aplicațiile de la Microsoft. Cred că punctul din care vă e cel mai simplu să plecați este mail.upt.ro. Este platforma de e-mail, de fapt, Outlook, varianta desktop. O să dau și un share screen, ca să ne putem uita împreună. Ok. Cred că acum vedeți ecranul meu. Eu am intrat, am scris în bara de adrese de sus mail.upt.ro și m-a dus la interfața de Outlook, varianta pentru web browser, în care pot să-mi văd toate e-mail-urile, să mi le citesc și am absolut toate comenzile pe care le cunoașteți dumneavoastră dintr-un e-mail obișnuit. Bineînțeles, varianta aceasta de e-mail poate fi accesată și de pe telefonul mobil și la fel și din software-ul Outlook instalat pe calculatorul personal.
Acum, de aici, dacă din interfața de e-mail, puteți să mergeți aici în stânga sus, la App Launcher, și aici o să găsiți restul aplicațiilor la care aveți acces. De exemplu, aveți suita Office, asta însemnând Word, Excel și PowerPoint, pe care le puteți utiliza fie în browser, dacă dați click, vă deschide aplicația Word direct în browser și puteți să editați documentele direct în browser web, fără să instalați nimica. Evident, tot de aici puteți să și descărcați aplicația Word, Excel și PowerPoint pe calculatorul vostru și atunci aveți un software instalat care are un pic mai multe opțiuni. Deci în cazul editărilor mai complexe de prezentări, de documente scrise, e mai în regulă să aveți instalat softul pe calculator. De asemenea, aveți aplicația OneDrive, care este similară cu Dropbox sau cu Google Drive, dacă sunteți obișnuiți cu ele. Practic este o soluție de stocare în cloud, unde vă puneți toate fișierele. Ce e foarte fain e că dacă le folosiți pe toate împreună, asta însemnând OneDrive împreună cu Word, PowerPoint și Excel, toate fișierele pe care lucrați, inclusiv în aplicația offline, cea pe care vă instalați pe calculator, toate sunt sincronizate automat, nici nu mai trebuie să dați save sau Control-S, toate sunt sincronizate automat în cloud și le găsiți aici în OneDrive. De șansele să pierdeți un document sau o temă sau un referat la care ați lucrat mult timp sunt mult reduse. Pentru aplicația OneDrive, la fel, vă descărcați un mic programel care se instalează pe calculator și acest programel vă creează un director pe calculatorul personal. Cred că o să dau share screen la tot ecranul ca să pot să mă duc și acolo. De exemplu, eu am aici în... La Quick Access am OneDrive, e ca un folder obișnuit pe calculatorul meu și aici am tot organizat pe foldere, sub foldere, absolut toate documentele mele. Aveți acces sau, mă rog, puteți să încărcați documente, în total cred că aproape un tera de spațiu aveți pentru OneDrive, deci absolut suficient. Iar pentru e-mail, pentru aplicația de e-mail, primiți, mi se pare, 50 de giga de spațiu, iarăși arhi suficient pentru mail-urile pe care le primiți de obicei. Ce ar mai fi interesant de aici, sunt foarte multe aplicații de la Microsoft, puteți să le studiați, sunt aplicații cu care puteți să faceți formulare, aplicații de desenat și așa mai departe. Ce o să folosiți, iarăși, o să fie aplicația Teams. Și dacă dau click pe ea, o să mă ducă să mă întrebe fie dacă vreau să deschid aplicația, cea pe care o am instalată pe calculator, fie pot să accesez programul Microsoft Teams direct în browser. Și aici pot să văd partea asta, dacă vă uitați aici un picuț, este partea de chat, în care puteți să discutați cu profesorii sau cu colegii voștri. Toată lumea are cont automat pe Microsoft Teams de tip aronstudent.upt.ro sau de tip upt.ro pentru cadrele didactice, deci îi găsiți foarte ușor. Acest chat este un fel de messenger, funcționează foarte bine ca Facebook Messenger sau WhatsApp și pe telefonul mobil, deci puteți să scrieți foarte repede colegilor voștri mesaje pe care să le primească. Condiția este ca să aibă și instalat Microsoft Teams pe calculator sau pe telefon. Echipele, practic, pe care le aveți, aceste Teams, așa cum le zic cei de la Microsoft, se regăsesc în software-ul vostru sub formă de discipline, nu? Că practic aveți pentru fiecare disciplină, e ca un fel de echipă formată din cadrul didactic și colegii voștri. De exemplu, în cazul meu am aici o disciplină limbaje de programare 2 și aici pot să intru și pot să văd discuțiile care au fost de la disciplina respectivă. Aici la partea de post, sus la partea de files pot să mă duc să văd dacă au fost fișiere urcate în această disciplină, pot să le regăsesc aici. Și discuțiile, evident, pot să desfășoare de aici din partea stângă.
direct, la modul general per curs sau pe un anumit laborator în parte. Dacă o să aveți teme de urcat, pe acestea o să le găsiți la assignments, aici în partea stângă. Aici o să găsiți toate temele pe care trebuie să le predați. Deocamdată nu am nicio temă activă aici. Și de asemenea o să aveți partea de calendar care se sincronizează cu, cu Outlook. Deci dacă primiți e-mail-uri, puteți să le adăugați direct în calendar. Se poate sincroniza cu calendarul de pe telefon, calendarul de pe campusul virtual și puteți să le regăsiți pe toate aici. Task-uri, teme, când aveți de predat, ce aveți de predat și așa mai departe. Cred că am sărit la aici la partea de Teams, o să revin, peste faptul că puteți să faceți și meetup-uri cu echipa, adică să aveți videoconferințe, deci conferințe, sesiuni online, cu echipa pe care puteți să le organizați de aici, ori noastră, colegi, ori cadrul didactic noastră, puteți să porniți o întâlnire și să puteți să discutați. Asta de obicei se întâmplă atunci când sunt cursuri sau laboratoare. Cred că e suficient deocamdată pentru un tur așa în forță și rapid. Peste aceste unelte o să le descoperiți pe parcurs. Ca un mix sfat, să profitați cât mai mult de acest cont Office 365 care vă este oferit, este inclus în pachetul de studii de la UPT, pentru că are foarte, foarte multe facilități mai ales și vă ajută foarte mult, mai ales dacă știți să-l folosiți așa cum trebuie. Mulțumesc mult și s-ar putea să mai revin dacă o să mai fie nevoie de diverse informații. Îi pasez microfonul înapoi Dianei. Da, mulțumesc foarte mult, Silviu, pentru această scurtă prezentare Microsoft Teams. Așa cum am spus, în anumite cazuri nu veți avea, să zicem, poate nimic de a face cu Microsoft Teams. În principiu, toate orele online se țin în Zoom sau în Microsoft Teams. Sunt cele două unelte care sunt agreate și sunt deținute, să zicem, de către Politehnică și aici veți avea activitățile online. Iar toate informațiile și toate datele vă vor veni prin campusul virtual în disciplinele și în cursurile care sunt desemnate pentru aceasta. Și au fost deja întrebări că dacă de unde știți unde să fiți. Cadrul didactic vă va comunica aceasta. În funcție de fiecare curs veți primi un link pentru întâlnirile online, care va fi probabil transmis prin forumul acelui curs și va exista și acolo, dar va exista și ca resursă, deci ca un link așa creat în zona de corp de conținut din acel curs. În anumite cazuri, anumite cadre didactice veți vedea că le va introduce și în calendarul din campusul virtual, care este dedicat, să zicem, acestor, să zicem, activități de calendar și de orar și etc. Da? Am văzut întrebări dacă aceste înregistrări de la cursuri vor fi disponibile. Conform metodologiei de care există acum și care s-ar putea să fie modificată totuși în următoarea perioadă din de către Senatul Universității Politehnica Timișoara, singurul care poate să aprobe modificările. În acest moment există, să zicem, această posibilitate ca toate cursurile să fie înregistrate și puse de obicei într-un cont pe care îl are cadrul didactic în OneDrive și integrat după aceea în campusul virtual ca să puteți să-l vedeți. Asta este practica pe care o fac cei mai mulți. Dar sunt cadre didactice care nu doresc să înregistreze cursurile și, din păcate, metodologia le permite să facă acest lucru. Și atunci sunt obligat să vă pună la dispoziție resurse similare, asta însemnând explicații, pe diverse PowerPoint, pe diverse imagini în laborator, etc., care să suplinească, să zicem, partea de prezentare video a cursului. Ca și regulă, nu aveți voie să înregistrați cursurile online ale care sunt făcute aici.
și care, deci, nu aveți, și se poate, cadrul didactic verifică acest lucru și vă puteți să nu o faceți, ca să nu a intrat în discuții cu cadrul didactic, și nici să captați ecranul sau ceva de genul acesta și să faceți publice resursele, pentru că sunt resurse care vă sunt oferite ca și student în special și ca și parte din educație, și tot ceea ce puteți să folosiți este la dispoziție pe campusul virtual. Deci am răspuns la întrebarea aceea că nu aveți dreptul de a înregistra cursurile și nicio altă activitate care se desfășoară în Politehnică, nu aveți dreptul să înregistrați nici video și nici altfel în acest tip. Da? Calendarul de pe campus depinde de cadrul didactic și de specializare. Nu este o regulă generală pe toată universitatea. Sunt cadre didactice care vă vor pune pe calendarul din campus orarul, link-ul, activitățile, etc. Sunt cadre didactice care nu o vor face. Din păcate, din nou este la latitudinea cadrului didactic să decidă cum dorește să-și gestioneze comunicarea cu studenții. Și acolo unde, să zicem, nu primiți informațiile, vă deranjează, puteți să-i scrieți direct cadrului didactic sau reprezentantului din asta de an și, cel mai bine, decanului de an, fiindcă decanul de an, care este un cadru didactic și care este foarte apropiat de voi întotdeauna și el este prima dumneavoastră pârghie, să zicem, de a putea influența anumite lucruri în partea aceasta de activitate, trebuie să-i scrieți lui, deci nu se există. Bun, acum am să fac din nou screen share ca să vă arăt și am să mai răspund eventual la întrebări după aceea, dacă mai sunt dintre ele. Aceasta este interfața de a intra în campusul virtual, care este interfața clasică și standard de pe desktop. Noi vă sfătuim să accesați campusul virtual în special de pe desktop, pentru a nu face erori, în special de pe platformele mobile. Dacă nu aveți cum, atunci nu mai să intrați de pe partea de, să zicem, campus virtual. Dacă v-ați uitat parola, aveți aici acest buton de mi-am uitat parola și dacă, să zicem, nici așa nu funcționează sau nu merge, aveți aici un buton de suport, da? Care vă va duce la această interfață unde puteți să vă deschideți un nou tichet cu o nouă problemă și vă selectați că este o problemă tehnică și este cea legată de acces de campus virtual al UPT. Primiți câteva informații deja și puteți, dacă aceste informații nu vă ajută și nu vă lămurește în acea situație sau în acea problemă, să răspundeți mai departe la ea și să trimiteți informații și veți primi în cel mai scurt timp posibil un răspuns prin e-mail legat de acest lucru. În momentul în care sunteți autentificat în campusul virtual, veți intra în zona care noi numim dashboard, da? Care este o zonă în care vă veți regăsi toate cursurile. Puteți de asemenea să vă selectați limba, să mă mut pe limba română, ca să vă fie mult mai ușor să vizualizați absolut toate informațiile conform așa cum sunt și în tutorialele pe care le aveți. Primul lucru pe care l-a cerut campusul virtual să-l faceți la prima locare a fost să vă schimbați parola. Vă rugăm să țineți minte acea parolă și să o aveți modificată. Și cealaltă care puteți să o faceți, că am văzut că sunt foarte multe întrebări, este de aici, din această căsuță, din colțul din dreapta sus, unde este imaginea voastră. Sper că se vede bine acest lucru. De unde puteți să intrați în profil, în profilul fiecăruia dintre voi. Și aici puteți să vă editați, să zicem, partea de profil, care se editează foarte simplu de la editează profil și unde puteți să vă schimbați inclusiv adresa de e-mail. Deci au fost foarte multe întrebări cum să vă schimbați adresa de e-mail, de aici o puteți schimba. O să faceți acest lucru după, aveți și un tutorial în cursul de inducție despre schimbatul adresei de e-mail. Deocamdată încercați să mă urmăriți pe mine aici, cât și, de asemenea, să puteți să modificați setările, cine și cum poate să vadă adresa dumneavoastră de e-mail, puteți să o ascundeți complet sau puteți să selectați tot sau etc. să vadă adresa de e-mail. Celălalt lucru care vă rugăm să-l faceți obligatoriu este de recomandat să-l folosiți
adresa de e-mail de UPT, fiindcă vă ajută mult, așa cum v-am tot spus de la începutul acestei sesiuni. Ceea ce trebuie să faceți iarăși este să vă schimbați poza, să vă puneți o poză de profil în această fereastră de aici, de schimbare de imagine de utilizator. Eu am să-mi aduc, de exemplu, acum o poză, care o am în format JPEG pe calculator și în momentul acela ea s-a, să zicem, updatat aici și veți vedea că mai aveți foarte multe alte informații pe care puteți să le modificați. În momentul în care salvez prin actualizează profil acele informații, ele sunt salvate în campusul virtual și există. Aici vă veți putea vedea, să zicem, toată partea de, să zicem, de curs, de cursuri în care sunteți integrați. De asemenea, veți putea să vedeți postările pe forum și discuțiile care le aveți, dar și alte câteva lucruri, unul dintre ele fiind zona de mesaje, care este poate una dintre cele mai importante sau mai interesante, fiindcă comunicarea prin campusul virtual se realizează prin două moduri. Unul este mesaje directe, care le trimiteți de la un utilizator la un utilizator, și puteți să trimiteți mesaje directe la toți utilizatorii cu care sunteți în acele cursuri sau în acea cohortă, deci sunt colegii voștri sau sunt cadrele didactice care vă sunt la cursuri. Nu vedeți și nu accesați, să zicem, toate cursurile din campusul virtual sau din toată facultatea sau din alți ani de studiu. Da? Cursurile la care sunteți alocat ca și an de studiu și pe care le aveți în funcție de specializarea și mai târziu și opționalele pe care vi le aveți. Deci, cu acest buton de aici, din dreapta de sus, puteți să mergeți în zona de mesaje, unde să puteți să vă citiți mesajele și să puteți să vedeți mesajele pe care le-ați primit de la toată lumea, de la alți colegi, etc. Da? Și care sunt mesaje personalizate care vin către voi. Vedeți că sunt cele de grup care le veți putea trimite pentru cei care sunt, să zicem, sunteți îngropați într-un anumit grup. Deci, în grupul acesta de anul întâi pot să scriu aici orice mesaj și să-l trimit. N-am să-l fac fiindcă eu sunt un user de test aici, după cum vedeți, și am să-i răspund colegii direct. Sau aveți mesajele private pe care le aveți direct de trimis și de generat. Aici este, vă arăt unul de test, de exemplu, în care orice informație pot să scriu și să o adaug și să o trimit când clic pe această, să zicem, săgetuță. Mă rog, în cazul acesta îmi spune că nu merge, fiindcă acest user e un user fictiv, care nu există, de fapt, și care nu poate să primească în acest moment mesaje, dar altfel v-aș arăta mesajele în timp real și din acest caz nu doresc să o fac. De exemplu, în cazul acesta sunt, zicem, mesajele care mi le trimit către contul meu, da? Unde am să mă întreb acum că ce fac, fiindcă sunt și aceste mesaje îmi vin și prin e-mail, da? Dacă am setat acest lucru și am să vă arăt acum cum să setați acest lucru, el este implicit așa. Este aici acest buton, asta este o regulă peste tot în campusul virtual, această rotiță arată setările. Și din aceste setări, după cum vedeți, puteți să restricționați mesajele. Vă sfătuiesc să nu faceți, selecția nu există pe doar contactele mele, ci să le aveți cu contactele mele și ceilalți participanți la curs, ca să puteți să primiți mesaje și de la cadrele didactice și de la colegii voștri. Nimeni altcineva nu poate scrie mesaje, fiindcă altfel nu veți primi mesaje de la nimeni. Nimeni nu vă va putea trimite mesaje și nu e indicat deloc să faceți acest lucru. Este o setare standard de confidențialitate care există. Ea este implicit în principiu pentru contactele mele și ceilalți participanți la curs. De asemenea, să vă setați ca aceste mesaje să vă trimită notificare și prin e-mail ca să puteți să aveți să primiți mai rapid informațiile, fiindcă altfel le puteți vedea doar când intrați în campusul virtual și îl accesați pe campusul virtual. Acestea, să zicem că sunt informațiile legate de prima parte de comunicare. Vă voi lăsa că veți avea mult mai multe aici de descoperit în meniul meu, etc. Și am să intru doar în două sau în trei exemple pe care vreau să vi le arăt și în principal care sunt și în acest curs de inducție. Da?
unde veți tutoriale, deci inclusiv tutorial de recuperare de parolă, tutorial de editare de profil, de folosirea formulei, a mesajelor, etc. Și acum am mai întâi să vă arăt partea de calendar. Le-am gata deschisă ca să nu mai aștept acest lucru. Calendarul se găsește din buton din această fereastră de lângă, vedeți aici, în meniul meu, unde sunt scurtăturile către anumite funcții mult mai rapide. Și aici, după cum vedeți, există deja puse în calendar opționalele care există pentru, să zicem, anul întâi pentru anul 2, care s-a închis, și cât și anumite sesiuni care sunt sesiuni de tip, cum să zic eu, de tip Zoom, vedeți că are așa o iconiță așa pe Zoom, asta înseamnă că este o întâlnire care se va desfășura acolo și care în momentul acesta nu mi-apare ca fiind activă, pentru că ea este una de test și deci nu pot să particip în ea. În principiu, aici vă vor apărea cât și termenele limită, dacă ele sunt stabilite pe diferite activități din campusul virtual, dacă cadrul didactic setează acest lucru. Deci ele nu apar implicit dacă cadrul didactic nu le setează și depinde din nou de modul cum fiecare dintre cadrele didactice folosesc campusul virtual, cât și întâlnirile, orele, activitățile orare. Dar orarul l-aveți și pus și în cursul de inducție de la fiecare facultate, așa într-un fișier de tip tabel, cât și pe site-ul facultății. Să știți că orarul poate să, mai ales în această perioadă, fiindcă sunt ore online, sunt și ore fizice pentru anumite facultăți, să sufere destul de multe modificări, să zicem, în această parte. Acum, de exemplu, am să intru în acest curs, da? Unde am mai multe, să zicem, care arată ca un curs poate normal, în care voi avea un forum de știri, în care voi putea să scriu anumite mesaje sau să trimit și să trimit anumite mesaje și de asemenea voi putea și să văd cine sunt participanții care participă la acest grup. Aici nu pot să-i văd pentru că nu sunt parte din niciun grup, ăsta este un curs de test, dar acolo puteți să vedeți în principiu și colegii voștri. Dacă acest lucru a fost, să zicem, nu a fost interzis cumva, sau mă rog, sună dur așa, de către cadrul didactic sau de către platform. Mesajele pe forum le primiți și prin e-mail. Da? Trebuie să vă setați, deci tot în profil, stați să merg înapoi în profilul meu, o secundă, da? Sunt înapoi în profil, după cum vedeți aici avem o opțiune care se numește preferințele de mesaj, în care puteți să vă setați preferințele de mesaj pe care vi le-am arătat, cât și preferințele de notificări, da? Să vă activați tot timpul pe on aceste activități, așa, aceste notificări de activități pentru lucrare, care sunt activitățile care trebuie să le predați, în obicei proiecte, diferite teme, etc., pe care trebuie să le predați. De asemenea, pentru forum, să le primiți prin e-mail, da? Sau nu, un simplu click pe ele apare și se modifică informațiile și toate aceste notificări pe care le primiți prin e-mail se pot modifica de aici. Este bine să le verificați acum cât se poate de curând ca să aveți notificările cât mai corecte primite și integrate în campusul virtual, încât să puteți să primiți prin e-mail toate informațiile care sunt foarte, foarte utile. Și acum o să vă arăt foarte pe scurt cum se scrie aici. Deci trebuie să scrieți obligatoriu un subiect, orice text. Și sunt diferite funcții, da, de care sunt aproape similare cu cele din Word sau mai similare pentru cei care știu cu un editor din WordPress, inclusiv de schimbarea culorii, deci selectez un anumit text și voi schimba culoarea, să-l fac pe unul cu bold, de exemplu, sau cel mai important lucru, poate să pot să-i adaug la unul dintre ele un link, da? Vă recomandăm întotdeauna orice link ați pune să-l copiați mai întâi de pe web. Deci în cazul acesta eu voi copia un link, fiindcă atunci nu-l scrieți cu nicio eroare. Am copiat un link web, i-am dat creează link
și în momentul acesta el va apărea ca și link pe care se poate face click și poate să fie trimis tuturor. Și acum voi face click cu trimite această intervenție pe forum și ea va apărea. Voi primi notificări în momentul în care cineva va răspunde la, la ea și ea va fi trimisă prin email la toți cei care sunt înscriși în acest curs, care este un curs despre orice. Foarte multe dintre activități le veți primi de acest tip, deci vor fi sub format de, să zicem, PDF, care pot să fie grupate, cum vedeți, sub format de folder sau vor fi numai sub format de pagină și de integrare așa de text și de captură în pagină, cum este în cazul acestei, să zicem, pagini web pe care vă arăt acum, sau vor fi fișiere de tip DocX, mai ales când sunt anumite fișe sau anumite informații pe care trebuie să le completați și după aceea să le predați în, în timpul, să zicem, activităților. De cel mai multe ori veți avea de asemenea manieră și pus link-ul pentru întâlnirea online, care este cursul sau laboratorul, care este în orar și când sunt întâlniri sincrone de acest tip, cum avem și noi astăzi, vor fi așa o iconiță specială, care cum este asta de test și care în momentul în care este disponibil aveți și link-ul clar că puteți să participați și când este el disponibil. Ăsta este unul care s-a terminat, apare aici, vedeți status terminat și nu un link integrat efectiv. Multe dintre activitățile pe care le veți primi de la cadrele didactice să le faceți și să le realizați vor fi de tip de predare temă de casă, care va fi... este un chestionar, nu găsesc, nu găsesc, aveam, creasem una anume, dar văd că nu mai găsesc în acest moment. Silviu, poți să-mi crezi tu, te rog frumos, în cursul ăsta despre orice este, să văd dacă găsesc în celălalt o temă, o temă falsă, ca să nu blochez zona asta de test aici, pe care am creat. Da, aici este o temă. Da? Deci veți avea, va fi scrisă ca și temă și are o iconiță așa separată de mână care face, oferă o activitate. Când veți intra pe ea, veți putea să vedeți că ea în principiu are un termen de predare și puteți să o predați până la un anumit moment. Din păcate, acum nu apare efectiv în interfață cum trebuie ea și predată, fiindcă a avut un link care a expirat deja. Cer scuze pentru asta, îl creasem și văd că nu mai l-am creat eu. Aveți oricum un tutorial și o să vă arăt imediat, o să ies din sistem și o să creez una. Aveți tutorial foarte bun despre cum să predați o temă de casă aici. Și este destul de simplu, fiindcă doar selectezi un fișier de pe calculator pe care trebuie să-l predai. Și de asemenea aveți un tutorial și pentru anumite teme de casă, când ele sunt de tip text online, în care trebuie să scrieți efectiv textul într-o fereastră, cum v-am arătat la zona de forum. Celelalte activități care iarăși va trebui să vă vor mai apărea de multe ori, sunt cele de test, în care veți avea de făcut niște teste online. Să știți că partea aceasta cu testele este destul de serioasă, fiindcă ele sunt note care sunt activate și primite de către cadrul didactic și de către voi și care vor face parte din nota finală pe care o veți avea. Probabil că vi s-a explicat astăzi că nota finală pe o anumită disciplină e formată din două note, nota de examen sau de evaluare distribuită, care o notă un test mai mare, mai amplu, și nota de activitate pe nota de activitate pe, cum să zic, pe zona efectiv de parcurs pe timpul semestrului, care este o notă pe activitate, exact așa se numește ea, și care este formată din mai multe note de obicei.
În funcție de cum sunt definite activitățile de către cadrul didactic, pot să fie teste de la laborator, pot să fie alte activități, o notă de proiect, dacă aveți făcut un proiect, pot să fie note de la seminar atunci când aveți un seminar, și care de obicei multe dintre ele se dau fie online, fie din diverse activități pe care le aveți de făcut în continuare și mai mult așa. Și atunci, un test online, de obicei, dacă este un test în care nu aveți o anumită oră sau nu îl puteți accesa în timp de o zi sau ceva de genul acesta, este un test simplu în care trebuie să faceți click pe niște opțiuni, sunt de diferite tipuri, sau de asemenea să alegeți, uneori vedeți că veți avea și formule care sunt integrate și răspunsuri în care să puteți să spuneți dacă este bine. Și aici puteți după aceea să-l vedeți și obligatoriu veți avea aici un buton care zice trimite tot și termină. Până când nu faceți click pe el, puteți să reveniți înapoi să-l modificați. Asta în cazul în care cadrul didactic a setat acest lucru că puteți să modificați un răspuns. Sunt testele, mai ales care sunt de examen, care se vor da într-un timp foarte scurt, de obicei de jumătate de oră, până la maxim 50 de minute, cu foarte multe întrebări, sunt și, cum să zic, contorizate ca și timp de desfășurare. Acelea se dau la o anumită zi și la o anumită oră, ele se deschid și se închid la o anumită zi și la o anumită oră. Și de obicei trebuie să vă și conectați într-o sesiune Zoom sau Teams și cu cameră video și cu microfon ca cadrul didactic să vă poată vedea că dumneavoastră sunteți cel care dă acel test în acel moment și nu altcineva. Deci acelea sunt testele și examenele care se dau online și care sunt mult mai serioase și care au și o notă ceva mai mare, mai importanță, mai mare nota finală și pe care dacă nu le luați cu minim 5, nu ați trecut acel test și mai aveți posibilitatea să-l mai dați încă o dată gratuit și încă o dată cu taxă, dacă nu doar la anul următor, în condițiile care strângeți destule puncte ca să puteți să treceți în anul următor. Deci, din nou, în acest moment testul meu nu este finalizat, fiindcă eu trebuie să fac, trimite tot și termină și de-abia în momentul acela voi primi această fereastră în care îmi spune dacă a fost setat acest lucru de către cadrul didactic, să-mi spună care este răspunsul corect și să-mi dea un feedback, da? Sau nu. În condițiile mele am greșit amândouă răspunsurile, voi lua 0 puncte din 9 puncte posibil, fiindcă de obicei un punct este din oficiu. Asta înseamnă că am căzut clar acest test și trebuie să-l mai dau încă o dată, deci să vreau să testați destul de serios acest tip de activități, fie că sunt ele în campusul virtual sau altfel făcute. Și un alt lucru pe care puteți să-l mai faceți, în o secundă că era în cursul acesta despre orice. Poate să fie de tip chestionar, da? Care este un chestionar efectiv ca un alt chestionar în care răspundeți la anumite întrebări. Și în care sunt doar un chestionar în care cadrele didactice pot să vă întrebe anumite lucruri sau opinii despre anumite lucruri, etc. Da? Deci care de obicei nu au valoare de test sau de notă. O altă activitate pe care o să mai puteți avea și pe care o să o mai faceți în campusul virtual este cea de alegere, să vă puteți alege diverse teme sau diverse opțiuni, da? Acest lucru se numește opțiune, era așa un semn de întrebare, iconița lui în campusul virtual, este alegere, sau choice în varianta din limba engleză, dacă aveți să dați în limba engleză campusul virtual, în care puteți să răspundeți la anumite întrebări și răspunsuri și de obicei de ales dintr-o anumită activitate în acest tip. În acest caz, de exemplu, pot aleg între opțiunea 1 sau nu și să descarc aceste activități și această opțiune. Faci o selecție între diversele teste și activități. Cam asta e pe scurt, să văd dacă mai aveam... partea de note. Un alt lucru foarte important este partea de note. Deci veți putea să primiți notele în campusul virtual
De la testele care le faceți, veți avea notele automat trecute aici. Stai să mergem în cel în care am făcut un test și să vedem notele de acolo. În care puteți să vedeți ce note luați la fiecare dintre ele. Deci nota de la 1, de la 2, de la 3, deci absolut toate notele pe care le luați le veți putea vedea aici și cadrele didactice vă vor scrie notele la fiecare dintre teste, vor apărea cu nota acolo unde este nota, da? Unde ele se finalizează cu o notă sau sunt notele care sunt. Dacă considerați că o anumită notă nu este corectă, sau ceva, trebuie să contactați direct prin mesaj cadrul didactic respectiv. Da? Asta trebuie rol de student în acest curs. Să văd, nu pot să vizualizez raportul notelor, fiindcă nu există note activate în acest moment. Dar veți putea vedea aceste note, el se găsesc efectiv în numele acelui curs în modulul de note și aveți și un modul de note la modul general pe care îl puteți accesa și îl veți putea vizualiza. Eu să mă opresc un pic aici. Silviu, dacă vrei tu să mai comunici ceva legat de Zoom sau de întrebări, întrebările care sunt puse. În acest moment. În general am încercat să cam răspund la întrebări. Bun. Ca să pot eu să activez o parte de choice, numai atât am doresc. Bine, mulțumesc. În general am răspuns la întrebările care au venit pe Q&A. Încerc să-mi amintesc acum ce s-a întrebat mai des. A fost destul de multe întrebări legate de schimbarea adresei de e-mail la ronstudent.upt.ro. Unii studenți au dorit să-și folosească alt prenume și așa mai departe. Din câte știu, astea sunt generate în mod automat și a trebuit să vă adresați decanatului sau secretariatului facultății cu o cerere în acest sens să vă spună dacă este posibil sau nu. Să vă ajute. De asemenea, am înțeles că unii dintre dumneavoastră au încercat să-și schimbe adresa de e-mail de pe campus, cea pe care primesc notificările de pe campus și că nu a sosit mailul de confirmare. Căutați cu atenție în junk și în spam, în e-mail și să verificați încă o dată că v-ați trecut e-mailul bine. Din câte ne-am uitat, noi pe server nu există o problemă în trimiterea e-mail-urilor respective. Așa. Să mai vedem aici ce fel de întrebări au mai fost puse. În general, cursurile vor și laboratoarele online, cele sesiunile online sincrone, vor fi anunțate printr-un link destul de vizibil în campusul virtual. Deci o să știți când trebuie să intrați online, să fiți prezenți. Și tot acolo veți găsi și restul materialelor pentru cursul respectiv. Unii dintre dumneavoastră au scris faptul că primesc deocamdată mail-uri pe adresa de e-mail, probabil cea cu care au participat la admitere. Așa este, fiindcă abia de curând au fost create e-mail-urile voastre instituționale. Deci, încet, încet o să primiți tot mai multe informații, se va renunța la adresele acelea și veți primi informațiile pe adresele instituționale de tip student.upt.ro. Deci nu este o problemă aici, chiar și universitatea dorește să comunice cu dumneavoastră cât mai mult pe adresele instituționale. Dacă mai sunt cumva întrebări la care cred că eu ar trebui să răspund, cred că nu.
Mersi că ai răspuns la ele. Am să mai arăt doar pe scurt din nou partea aceea pe choice și de alegere și de predare de sarcină. Să fac din nou. Da? Deci în momentul acesta am să trec pe rolul de student ca să puteți să vedeți ca și student cum sunt. Deci am, de exemplu, o predare de temă, cum am arătat, o predare de lucrare. Și în momentul acesta îmi spune în ce, când am termenul de predare și îmi zice cât timp mai am de făcut această temă. Vreau să tratați foarte serios acest lucru, pentru că temele acestea, primiți notă pe ele și s-ar putea ca cadrele didactice să nu vă mai permită să le predați după termenul în care ați avut termenul de predare. În condiții normale, acest termen de predare apare și în calendarul dumneavoastră și să zicem, primit o notificare, dacă aveți setat să primiți notificare prin e-mail când a fost creată o anumită temă cu o anumită termen de predare. Se face simplu prin adaugă lucrare și se selectează absolut orice fișier aveți și el se adaugă acolo, poate să fie, după cum vedeți, vă specifică ce tip de fișier, până la ce dimensiune și câte puteți să atașați. Astea sunt setări care sunt să create automat de către cadrul didactic și de obicei sunt create și cu un scop ca să știți să modificați, să zicem, fișierele în anumite condiții și în anumite modalități de lucru și să puteți să, să zicem, să le aveți cât mai disponibile. Voi face, salvează modificări și în momentul acela mi-a apărut că l-am predat, trebuie să vă apară efectiv că a fost predat, la ce oră și când și că este submis pentru a primi notă acest fișier pe care l-am predat, că este una dintre activitățile de tip temă pe care am avut-o pentru un anumit test. V-am spus de asemenea că s-ar putea să aveți diverse opțiuni pe care să le alegeți și să trebuiască să le alegeți într-un anumit moment dat, care iarăși este de obicei dedicat numai pentru o anumită perioadă de timp. Cadrul didactic vă comunică acest lucru, că trebuie să vă alegeți opțiunile, nu știu, de grupe, de realizare de subiecte de proiect, de mod de lucru pentru laborator. Foarte multe opțiuni pot să vă dea cadrele didactice să alegeți și atunci aici aveți această posibilitate și alegeți una dintre opțiuni pe care, să zicem, o aveți disponibilă. Unele opțiuni s-ar putea să nu mai fie disponibile dacă au fost alese de alți studenți înainte. Deci de obicei aici principiul este primul venit, primul servit. Și în momentul acela este salvată opțiunea și se vede dacă mai sunt și alții care au răspuns cu această opțiune și de câte ori. Acum este un singur student în acest curs, sunt eu, și în momentul acesta nu este acest lucru vizibil. Și acest lucru apare destul de vizibil în momentul acela. Cum v-am zis, sunt foarte multe activități de tip lecție. Sunt foarte multe activități pe care le veți putea vedea ca și temă, ca și activitate, în care vă sunt descrise și vă sunt scrise tot felul de lucruri și de modalități. Veți avea link-uri către întâlniri care în anumite cazuri pot să fie restricționate, după cum ați văzut pentru unii studenți, ați avut și astăzi link-urile de participare la diversele cursuri festive sau întâlniri cu decanii de ani pe serii restricționate și fiecare dintre voi a văzut doar link-ul în funcție de grupul din care face parte. Veți avea fișier de tip PowerPoint de asemenea. Veți mai avea iarăși posibilitatea poate să aveți activități de tip Wiki, care sunt similare cu cele din Wikipedia, da? În care puteți să editați și să creați, să zicem, conținut și informații într-o pagină pe care după aceea să o revizualizați și în momentul în care sunteți de acord cu ea să o salvați și ea să devină vizibilă pentru absolut toți studenții. Temele pe care le predați prin lucrare, deci prin această activitate de tip lucrare, sunt vizibile doar pentru dumneavoastră și cadrul didactic. Colegii voștri nu le văd. Ceea ce se face în activități de tip blog sau wiki sau un forum, sunt vizibile și pentru ceilalți studenți, adică pentru colegii voștri. Restul nu. Deci restul sunt vizibile doar către voi. Da? Acum,
Poate că ar trebui foarte pe scurt să vă mai spun despre Zoom și aveți un tutorial de Zoom făcut ca să pot să merg înapoi în el. Fiindcă Zoom va fi una dintre funcțiile care va fi foarte des folosită de către cadrele didactice și veți avea link-uri pentru Zoom, v-am creat aici un tutorial care îl găsiți în tutorialul dumneavoastră de student 1 at UPT, de student cursul de inducție, în care aveți și instrucțiuni de cum să vă conectați și ce tip de informații să aveți și ele sunt de obicei de tip meeting, nu de tip webinar cum sunt aceasta și acolo puteți să vedeți, să fiți văzuți cu cameră video și cu microfon. Sunt foarte multe cadre didactice care s-ar putea să vă solicite să vă porniți camera, mai ales la începutul și la finalul cursului, ca să vă pună prezent. Deci o să vă rog să fiți pregătiți de acest lucru, mai ales dacă aveți posibilitatea să aveți cameră video, vedeți că softul vă arată acest lucru și nu puteți să spuneți că nu aveți și nici nu-i bine să mintiți că după aceea puteți și la chestionarele sau la testele sau la examenele pe care le aveți să întâmpinați probleme. Mai fi credibil de către cadrul didactic, ceea ce este cel mai dureros lucru pentru student, să-și pierdă încrederea cadrului didactic, cât și nici instrucțiuni. Deci obligatoriu să stați pe mut și să vă schimbați numele, mai ales în zona de meeting veți putea să o schimbați mult mai ușor decât în această modalitate de tip webinar și să folosiți Zoom Virtual Background dacă doriți să spuneți ceea ce este în spatele dumneavoastră și mai ales atunci când sunt înregistrate sesiunile de curs, cum este și aceasta, de exemplu, puteți să vă închideți camera dacă nu doriți să apăreți efectiv cu imagine, dar cum am zis, s-ar putea să vă fie solicitat să porniți camera video și microfonul la, să zicem, prezența care este făcută de către cadrele didactice și obligatoriu veți avea nevoie să vă porniți camera la examenele și la testele pe care le veți da online întotdeauna. Dacă mai sunt întrebări, da, cursurile se vor face uneori prin Microsoft Teams și prin Zoom, da, deci este la atitudinea fiecărui cadru didactic să seteze cursul și de obicei pentru anul întâi se folosește mult mai mult Zoom pentru că sunt cursuri foarte mari. Teams este folosit mai mult pentru, să zicem, grupe mai mici, când este seminar, laborator sau veți lucra pentru un anumit proiect anume. Pentru că este o limitare la numărul de participanți, în Zoom, cadrele didactice din Politehnic au nelimitat posibilitatea de a-l folosi și până la 300 de participanți simultan. Puteți și cu telefonul, dar vă veți conecta la examen și la teste cu două, să zicem, device-uri. Și veți specifica acest lucru ca și cadrul didactic și în numele de utilizator, încât să puteți să completați chestionarul online, veți folosi desktop-ul și veți pune telefonul cât să puteți vedea cu aplicația Zoom deschisă și de pe telefon, încât să puteți să fiți văzut de către cadrul didactic să întâmplă acest lucru. Da? Numărul de marcă și restul informațiilor le găsiți de la secretariat. Deci, în carnetele de student vă va apărea acest număr de marcă la fiecare dintre voi. Cei care sunteți online și departe, știu că este una dintre cele mai mari probleme pe care le are Politehnica acum să decide cum vă va trimite carnetele de student și cum veți intra în posesia carnetelor de student. Nu știu să existe încă, să zicem, o regulă care să fie fost stabilită. Și mai am aici o întrebare la care încă nu s-a răspuns de către colegii mei, dar un assignment care este pe campus virtual ne apare și în Teams, nu obligatoriu, depinde cum a fost creată către cadrul didactic. Deci, dacă cadrul didactic a creat acel assignment în Teams, de obicei sunt assignment-uri care sunt create ca să fie făcute atunci, în acel moment, în timpul întâlnirii online. Da? Și este mai simplu să-l creeze în Teams, că vă este vouă mai simplu să-l faceți decât să vă duceți pe o altă platformă într-o altă parte de browser să o faceți, dar depinde de cadrul didactic. Cele mai multe dintre ele vor prefera să folosească assignment-urile și temele de casă și chestionare și quiz-uri și predări din campusul virtual pentru că sunt salvate și vă permite să le mai predați și după ce se închide sesiunea din Teams. Cele care sunt realizate acolo în Teams
se întâmplă instantaneu. Deci asta e numai dacă va da ceva repede de făcut și trebuie să predați sau să spuneți imediat când aveți de făcut acel lucru. Dacă mai sunt întrebări, văd că domnul Cucu are în continuare aceeași problemă. Ați fost în două cohorte, și la mecanică și la ETC. Noi o să rezolvăm pe parcurs printre toate, dar o să le rezolvăm manual. Deci, cu un pic de răbdare, sunt foarte mulți studenți. Școala a început foarte repede, imediat după ce s-a terminat sesiunea de toamnă, care s-a terminat marțea trecută. Miercuri și joi de-abia s-a terminat admiterea pentru master, deci sunt doar 3 zile de weekend, cum ar veni, în care campusul virtual a fost pregătit pentru noul an academic, deci un piculeț de răbdare, oricum cursuri nu veți începe decât de miercuri sau chiar de joi în anumite situații și veți mai avea încă câteva întâlniri și sesiuni pe care le va aveți de urmărit și discuții cu decanii de an și prezentări. Mâine vom avea din nou o nouă sesiune de competențe digitale în care vom discuta despre altceva, dacă vor mai fi întrebări, bineînțeles că vom mai răspunde la ele, dar nu vom repeta ceea ce este prezentat astăzi. Orarul se schimbă periodic și nu puteți să fiți notificați decât să vă uitați după el. Din păcate nu există, fiindcă orarul este publicat pe site-ul facultății de cele mai multe ori, nu aveți posibilitatea de notificare. Când el este publicat ca și calendar în campusul virtual și aveți activate, v-am arătat acolo de la notificări, de la acea preferință, de la preferințele de notificări, să primiți prin e-mail orice introducere nouă în calendar și orice modificare de calendar, atunci veți fi notificat. Dar ce se publică pe site-ul Politehnicii, nu aveți cum să fiți notificat și cel puțin în această săptămână, cu siguranță, el se va schimba foarte des, iar pentru că avem aceste calupuri de 5 săptămâni într-un fel, 5 săptămâni în alt fel, în funcție de cum va evolua și situația epidemiologică și de specific cu fiecare facultate și specializări, fiindcă sunt specializări care au nevoie de mult mai multe ore și activități fizice în Timișoara, alții care le vor desfășura numai online, fiecare disciplină are specificul ei și caracteristicile ei, și este decizia cadrului didactic cum desfășoară aceste activități și ce tipuri de activități face cu studenții. Calendarul său și orarul se va modifica în continuare. Va trebui să vă învățați să aveți acces la el și să vă uitați tot timpul la el, căci, din păcate, nu prea este nicio altă modalitate prin care puteți să faceți. Pe Zoom să vă conectați cu adresa de mail primită de la Politehnică, că atunci și să faceți și conturile de Zoom cu adresa de mail primită de la Politehnică, că va fi mai simplu pentru a fi identificat mai corect. Ca și întrebare la modul general. Da? Sunt foarte multe întrebări, mulțumesc foarte mult colegilor mei că au răspuns la ele din plin și unele au fost răspunse și de către colegii voștri. Noi ne place foarte mult acest mod de comunicare și de informare și de tot să zicem la în care vă ajutați și reciproc, vă sfătuiesc să vă folosiți grupul, vă facem grupul de grup pe an de studii care să fie în ce platformă vreți voi, încât să puteți să comunicați cât se poate de mult unii cu ceilalți. Da? Eu vă mulțumesc, cam acestea sunt, să zicem, întrebările pe care le-am avut și ceea ce am avut de prezentat astăzi. Spre surprinderea mea, am reușit să ne cadrăm destul de bine în timp. Veți avea foarte multe informații în cursul acela de inducție, care este student 1 at facultate. Vă rog să vă uitați pe el și să le urmăriți și să participați și la celelalte sesiuni de training, fie că sunt făcute de noi, fie că sunt făcute de bibliotecă sau de centru de consiliere pentru studenți. Mulțumesc în acest moment tuturor și ne vom vedea. Dacă nu puteți intra într-un curs, ce trebuie să faceți? Să trimiteți imediat mesaj și e-mail cadrului didactic. Că aveți probleme de a intra în curs și să vă scuze sau să vedeți cum puteți să recuperați acea disciplină. Vedeți că se contabilizează prezențele și absențele. Iar absențele de la activitățile practice, deci laborator, seminar, proiect, trebuie recuperate. Deci ele nu pot să fie scuzate. Veți avea în ultima săptămână de școală, în săptămâna 13-14 de obicei de școală, spre iarnă,
activități de recuperare de laborator sau și seminar, sau în anumite cazuri chiar mai repede, dacă cadrul didactic consideră că este important să faceți acel laborator sau seminar mai repede, fiindcă ca să puteți să înțelegeți ce este în activitățile următoare. Atunci să vă oblige să veniți cu altă grupă sau cu altă activitate. Aveți și această posibilitate să veniți cu altă grupă, dar notificați imediat cadrul didactic prin e-mail sau prin mesaj prin campusul virtual. A mai fost această întrebare cu linkurile de la cursuri, le veți primi prin e-mail probabil, dar cu siguranță ele vor fi în campusul virtual ca și link efectiv la aceste întâlniri. Dar probabil și prin e-mail, prin forum se primi ele de obicei de către cadrele didactice, de există și ca link-uri puse în curs și trebuie să vă uitați, deci cu o zi înainte vă uitați efectiv ce link-uri aveți și când le aveți și cum aveți orele planificate, cel puțin cu o zi înainte. Da? În anumite cazuri ele sunt vizibile, cursuri, link-urile către curs, doar în acel moment în care se întâmplă cursul, ele se activează doar cu 10 minute înainte, să zicem, de a începe cursul, în campusul virtual direct. Dacă am văzut răspunsuri și în chat că dacă în campusul virtual aveți setat adresa de e-mail personală și s-o schimbat, este opțiunea dumneavoastră. Noi vă recomandăm să folosiți adresele de e-mail cu UPT, fiindcă vă dau mult mai multe drepturi și mult mai mult acces la multe informații și la alte softuri. Dar este, din motive de confidențialitate din noi, este opțiunea voastră personală ce adresă de e-mail folosiți, dar să fie una pe care să o citiți, fiindcă puteți să primiți notificări și informații care să fie valabile peste o jumătate de oră, să trebuiască să faceți ceva cu ele. Deci să vă învățați să citiți mail-urile. Nu doar mesajele și nu doar alte rețele sociale, ci și mail-urile, trebuie să le citiți foarte des. Iar orarul, care activități vor fi făcute fizice sau nu, depinde de specializare, din nou de curs și de facultate. Trebuie să urmăriți constant site-ul facultății pentru orice notificare veți avea. Vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc și colegilor mei din echipa tehnică de la Centru de E-Learning care ne-au sprijinit și pe mine și pe Silviu în realizarea acestui webinar. Mersi, Silviu, și succes în anul care vine tuturor! Baftă multă! Capul sus! Va fi bine!